Din somn sculându-mă, mulțumesc cu ție, preasfântă treime, că pentru multa bunătatea ta și pentru îndelunga răbdarea ta nu te-ai mâniat pe mine, leneșul și păcătosul, nici nu m-ai pierdut cu fără de legile mele, ci ai făcut iubire de oameni după obicei. Și într-o deznădăjduire zicând eu, m-ai ridicat ca să mânec și să slăvesc puterea ta. Deci acum, luminează-mă ochii gândului, deschide-mi gura ca să învăț cuvintele tale, să fac voia ta, să-ți cânt într-o mărturisire a inimii și să laud preasfânt numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută-mă.